Dezbaterile au vizat creșterea nivelului de interes în privința carierei și pregătirii în domeniul nuclear, acolo unde majoritatea țărilor se confruntă cu o adevărată criză a specialiștilor. La discuții au participat directori de agenții și departamente nucleare din România, din alte state europene, din Statele Unite ale Americii, precum și reprezentanți ai administrației publice locale și județene, conducerea din cadrul Universității din Pitești și inspectorul școlar general Dumitru Tudosoiu. Fiți bineveniți în Argeș, ne-am cunoscut în Comuna Bogați în urmă cu ceva vreme în urmă. Vă văd la fel de energic și lucrurile de bun augur. Salutări tuturor, spor la treabă, doamne! Analizând cele 4 proiecte din domeniul energiei nucleare care sunt în derulare în România, Dumitru Chirleșan, rectorul Universității din Pitești, a subliniat că cele 6 universități din țara noastră care produc absolvenți în domeniu vor avea provocarea de a specializa cel puțin 2500 de oameni în următorul deceniu, iar această cifră este necesară doar pentru a asigura cererea din țara noastră. Our baby here in Pitești, my colleagues from the Nuclear Research Institute are the parents of this very, very interesting initiative, because finally it was decided to be hosted in the premises of the Nuclear Institute. We require at least 600 new jobs. A brief sum of these figures lead us to more than 2,500 new jobs. And all this in the perspective of the next 5 to 10 years. Directorul general al Agenției Nucleare Europene, excelența sa William Megwood, a subliniat că noul context mondial în care țările și-au luat angajamente ferme de reducerea emisiilor de carbon, concomitent cu necesitatea securității energetice la nivelul fiecărui stat, domeniul energiei nucleare, prin noile descoperiri, a redevenit extrem de important. Dincolo de provocările privind obținerea de finanțări, de construire sau îmbunătățirea infrastructurii existente, una dintre marile probleme care se întrevăd este lipsa forței de muncă specializate. Sir William Megwood, care este și membru onorific al Senatului Universității din Pitești, a subliniat că domeniul energetic trebuie prezentat tinerilor de la vârste cât mai mici pentru a-i familiariza și pentru a-i atrage către acest sector unde este nevoie de specialiști foarte bine pregătiți. This is one of the most interesting times in the nuclear sector that may have existed since the beginning of the nuclear sector. When you go back to the 1950s and 60s when the nuclear sector was created, there was a great deal of excitement all over the world about the technology, and really every country around the world wanted to start to build expertise in that. And of course, nuclear expanded. There are now 444 reactors operating around the world. But in the last few years, as countries have started to take their responsibilities to reduce carbon emissions more seriously, nuclear has come back on the table. With the change in the geopolitical situation, with the invasion of Ukraine, the discussion has also become seasoned with the desire of all countries to have energy security. Perhaps one of the most difficult to address is, I see really across almost every country, is the lack of skills and human capacity. There simply are not enough young people who have come into nuclear relevant fields to make up for those who are retiring. And in some countries, this is close to a crisis point because they are seeing expertise leaving, but nothing is replacing it. And that is what brings us here today to talk with you, because we see tremendous potential in Romania to expand nuclear capacity, to be in some cases an early mover in some technologies. But one of the issues that is going to have to be addressed is to make sure that there are enough skilled people in the pipeline to meet the needs of the future. Secretarul adjunct pentru politică și cooperare în domeniul energiei nucleare din cadrul Departamentului de Energie al Statelor Unite ale Americii, Alessia Duncan, a afirmat că România este văzută de către Guvernul Statelor Unite drept un partener strategic în domeniul energiei nucleare, catalogând țara noastră drept unul dintre liderii la nivel mondial și cea mai importantă țară din Europa în privința specialiștilor în domeniu. So I think it is extremely important that as we examine the issues and challenges that face Romania, that interconnect with the region, the continent, and the world, that we recognize that it is really critically
important undertaking because it has global implications. We look at Romania as a partner. It actually has been sort of the breeding ground for all that is happening in Europe. Romania has been a leader in the region and in the continent. Romania is today as a now leader on the continent in nuclear deployment and supporting other countries in nuclear readiness. Energia nucleară este foarte importantă, aceasta contribuind la reducerea emisiilor de dioxid de carbon, principalul gaz responsabil pentru schimbările climatice. Tot această tehnologie duce la reducerea dependenței de combustibilii fosili, cărbune, țiței și gaze naturale.